Știai că alimentația ta poate fi cel mai eficient medicament sau forma cea mai lentă de otravă pentru organismul tău? Știai că poți avea o bună sănătate fizică și emoțională doar urmând anumite sfaturi cunoscute încă din antichitate? Vrei să le probezi? Vei fi surprins de ceea ce poți obține pentru sănătatea ta. Îți propunem următoarea provocare. Dă-ne 10 zile. 10 zile de probă. 10 zile în care vei experimenta schimbarea stilului de viață. Dacă accepti să-ți îmbunătățești mintea și sănătatea, te invităm la programul denumit 10 zile ca Daniel. Dar cine a fost Daniel? Daniel a fost un tânăr evreu care a fost luat în captivitatea babiloniană în jurul anului 586 înainte de Hristos. El a fost luat alături de alți tineri promițători pentru a fi educați la curtea regală. Aici, acești tineri erau aduși pentru a asimila cultura, credințele și identitatea babiloniană. Însuși regele s-a implicat în alegerea alimentației pe care tinerii trebuiau să o aibă. Astfel, carnea și vinul erau la loc de cinste în dieta lor. Acest tânăr însă, alături de tovarășii lui, îi cere superiorului său să facă experimentul celor 10 zile. Încearcă pe robii tăi 10 zile și să ni se dea de mâncat zarzavaturi și apă de băut. Iată că au trecut cele 10 zile și au fost evaluate rezultatele experimentului. Fața lor părea mai sănătoasă decât a celor din grupul de control. Drept urmare, li s-a permis să continue cu acest regim alimentar întreaga perioadă de studii. După 3 ani s-au prezentat în fața regelui. Înțelepciunea și inteligența lor erau de 10 ori mai dezvoltată decât a magilor și astrologilor din întregul imperiu. Această poveste este și astăzi relevantă într-o lume în care publicitatea, cultura și presiunea socială intenționează să ne influențeze alegerile. 10 zile ca Daniel este o experiență a obiceiurilor sănătoase, a credinței și a excelenței. Pentru a primi mai multe informații, te poți înscrie gratuit la acest program de schimbare a stilului de viață. Scrie-ne pe WhatsApp la numărul 0754 390 183 sau pe e-mail la adresa cursdegătit@hergelia.org. 10 zile ca Daniel.